Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Ieri m-am dus într-o direcție pentru a explica există lucruri care le ai, dar nu știi că le ai până nu ți le descoperă Duhul lui Dumnezeu. Pentru că sunt secrete. Însă textul care l-am citit acum câteva zile și care va încă să-l citesc este din psalmul, psalmul 25, versetul 14. Prietenia Domnului sau alte versiuni. Secretul Domnului este pentru cei ce se tem de El. Ok. Deci ai lucruri care ai primit, am citit asta ieri, prin harul lui Dumnezeu, dar care nu le știi, pentru că sunt lucruri deosebite. Sunt lucruri care ochiul nu l-a văzut, mintea nu s-a imaginat, sunt lucruri deosebite și l-ai primit prin harul lui Dumnezeu. Dar sunt încă secrete. Pentru că secretul lui Dumnezeu este pentru cei care se tem de El. Dacă nu ai această atitudine, să te temi de El, secretele rămân secret pentru tine. Adică n-ai acces la El. Ce înseamnă a se teme de Domnul? E vorba de reverență. De a onora pe Dumnezeu. Dar asta este un stil de viață. Nu e faptul că când duminica la biserică, Doamne, te onorăm, înseamnă că și onorezi. Pentru că Scriptura mai spune, poporul ăsta, buzele lui e aproape cu buzele, dar cu inima e departe. Deci, nu zice, poporul acesta mă cinstește cu buzele. Exact asta zice. Mă cinstește cu buzele, dar inima este departe. A se teme de Dumnezeu e vorba de reverență. Și are de a face de a-L sluji pe Dumnezeu. Dar ca să ne uităm tot în Scriptura, să avem așa o idee mai clară, o să mă duc într-un text, un text foarte cunoscut, Iosua 24, și zice așa, versetul 14. Acum temeți-vă de Domnul și slujiți-l cu scumpătate și credincioșie. Depărtați Dumnezei care l-au slujit părinților voștri dincolo de râu și în Egipt și slujiți Domnul. În contextul în care este scris Vechiul Testament, când se zicea temeți-vă de Domnul, avea legătura cu a sluji pe Domnul. Și cum ei au slujit pe Domnul? Prin închinare. Cu cort, apoi la templu. Asta era slujba lor. Nu era doar slujba levitilor, toți trebuia să se închine lui Dumnezeu. Leviții ajuta pe ei să se închine lui Dumnezeu. De fapt, Dumnezeu le spune, când intrați în țara promisă, nu vă temeți de Dumnezeu lor, să nu vă închinați, să nu-i slujiți. Deci, această temere este o reverență pentru închinare. Și chiar le zice, nu vă temeți de Dumnezeu lor. Nu se refera a să nu vă fie frică dacă idolul este nu știu cum. Nu. Nu-i slujiți, nu vă închinați. Slujiți Domnului. Închinați-vă Domnului. Din experiență personală, am văzut că cel care este
care are inima de închinare. Această tocmai temere, inima de închinator, această temere este mai, cum să spun, va fi mult mai repede expus la anumite secrete sau îi se va descoperi anumite secrete. Pentru că este această atitudine de a se teme de Domnul, această atitudine de închinare, de care depășe, pentru că atunci când vorbim de închinare, repet din nou, noi avem o anumită definiție. Pentru generații de azi, când vorbești de închinare, e chitara bas, sunt tobe, chitară electrică, patru solist și așa mai departe. Am avut închinare și laud. Asta numim noi. Poate uneori așa, poate și Dumnezeu numește așa, închinare, dar de multe ori știu că putem avea asta și buzele se mișcă, pentru că din atitudine poți să vezi că nu suntem conștienți că suntem în prezența lui Dumnezeu. Deci când vorbesc de închinare, nu mă refer la aia de duminică. Nu zic că aia nu e închinare, dar dacă închinarea ta nu e doar asta de duminică, nu ești un închinator. Pentru că un închinator e cum este Daniel. În fiecare zi. Nu așteaptă să aibă o trupă de închinare. Mie îmi place foarte mult asta. Nu sunt împotrivă să nu fie înțeles greșit. Îmi place foarte mult să fie instrumente, să cânte și așa mai departe. Dar apoi de multe ori văd că parcă fără să ne dăm seama inconștient, intrăm într-o stare de concert. Mai mult vrem să ascultăm cât de bine cântă. Apoi sunt unii care se dau cu păreri, azi au cântat bine, mâine n-au cântat bine. Zic, pe am fost la concert sau am fost la închinare? Da. Deci, un închinator. Acum mă întorc la un lucru care am mai spus mai de mult. Dacă ești sănătos și în sui ești un închinator, dar nu știi să te pui pe genunchi și să pui fața pe pământ, nu știu. Nu să zic concluzia mea, dar când diavolul vine la Domnul Iisus și zice, închine-te mie, nu îi spune Domnul Iisus, caută niște cântăreți, să cântați, compuneți cântece la slavă mă și să cântați. Nu asta îi spune. Când diavolul spune la Iisus, închine-te mie, se referă doar la un gest simplu. În genunchi față la pământ. Deci poziția trupului contează în închinare. Uneori închinare poate să fie doar poziția trupului tău și te-ai închinat. N-a fost nici muzică, nici n-ai cântat, dar te-ai prosternat cu reverență înaintea lui Dumnezeu. Este închinare. Dacă și cânti, foarte bine. În fine, am vrut doar să arăt aici că închinarea uneori poate să fie mult mai mult decât cum este înțeles în, să zic, în vremile astea moderne. Însă, un închinator intră în secretele lui Dumnezeu. Ai văzut Daniel? Un închinator, când a avut nevoie de un secret, care se numește visul împăratului. Pentru că secretul Domnului e pentru cei care se tem de el. Când s-a rugat pentru acea taină, adică taină secret, Biblia zice, în timpul nopții Dumnezeu i-a descoperit. Pentru că era un închinator. Pentru că se tema de Domnul.
Și când a cerut un secret din partea lui Dumnezeu, Dumnezeu a zis, ia Daniel, aici este secretul, aici este visul, aici este talmăcia. Dumnezeu să ne învețe să ne închinăm. Să ne învețe să ne închinăm. Pentru această atitudine ne va da acces la secretele lui Dumnezeu, la tainele, la lucrurile uneori care le avem deja, dar nu știm că le avem. Fii un închinator, fii o închinatoare. Când te închini, pune-te întrebare, oare închinarea mea este plăcută lui Dumnezeu? Dar căutăm să ne închinăm lui Dumnezeu. Biblia spune Dumnezeu este Duh și cei care se închină lui să se închine în Duh și în adevăr. Și acest gen de închinare îți va deschide ușile la secrete. La secrete. O să închei cu o mărturie. Să vedem, da, cred că am câteva timp. O să închei cu o mărturie. Și poate chiar, nu știu, mâine sau poi mâine, aș vrea puțin să-ți vorbesc puțin, cât o să pot, despre contextul unde m-am întors la Dumnezeu. Tatăl meu spunea, ca să înțelegi un om, trebuie să înțelegi istoria lui. Trebuie să înțelegi prin ce a trecut. Și aș vrea azi o să-ți spun puțin, adică poate mâine, poi mâine, vreau să-ți spun puțin contextul în care Dumnezeu m-a mântuit, ca să înțelegi de ce spun anumite lucruri cu atâta ardoare, cu atâta pasiune uneori care mă depășește, parcă nu pot să mă opresc. Dar când o să mă înțelegi istoria un pic, măcar o să ai răbdare să mă iert când, de exemplu, fac ceva sau spun ceva care poate ți se pare o nebunie. Mi-amintesc am avut ocazia, să zic, să slujesc împreună într-o echipă, să zic, într-o misiune creștină, ca să zic așa mai repede. Și apoi zic mărturia și încheiat. Și era în echipă era unul care mi se părea greu de a lucra cu el. Din cauza, nu știu, mi se părea tare greu. Și de multe ori mă enerva într-un fel. Dar când am auzit mărturia lui, când am auzit de unde l-a scos Dumnezeu, m-am pocăit. Și am zis, ok, dacă tu ai trecut prin asta, dacă asta a fost contextul, înțeleg de ce, de exemplu, pot interacționa greu cu tine, dar de fapt nu este vina ta. Eu ar trebui să am mai mult răbdare cu tine. Da? Deci când înțelegi contextul unui om, parcă poți să fii mai îngăduitor și într-un fel cred că o să încerc să fac puțin asta, să împărtășesc cu tine un pic contextul unde m-am întors la Dumnezeu. În fine, o să închei cu mărturia asta de care ziceam. Într-o zi, că vorbim de descoperire, în perioada unde mă închinam lui Dumnezeu, acum încep din nou să învăț să fac asta. Dar a fost o perioadă unde pot să zic, da, aici Glenn era un închinător. Și era perioada unde am primit era un an specific, unde am primit cele mai multe descoperiri. Dar acum, când mă privesc în timp, zic, dar stai puțin, era anul unde te-ai închinat cel mai mult. Nu m-am rugat bine, m-am și rugat, dar m-am închinat mai mult, eram interesat de închinare.
Și în acea perioadă se întâmplau fenomene care nu le-am căutat. Pur și simplu se întâmplau. Și bune. Și unele care poate uneori m-au speriat. În fine. În acea perioadă, într-o zi m-am trezit. Și când te trezești din somn. Și ți-am spus, era o perioadă unde mă închinam. Mă trezesc din somn și fără să vreau, în fața ochilor mei, văd o ființă. Văd o persoană, mai bine spus. Că dacă zic ființă, poate te gândești la ceva spiritual. Nu. Era o persoană, hai să zic, care îți inspiră liniște, pace și deci o văd, dar nu ca și cum era exact în fața mea, dar mai mult era ceva de genul ca și cum era un ecran invizibil și o vedeam într-un loc anume și făcând un lucru anume. Pur și simplu, da? A durat doar câteva secunde și a dispărut. Și am zis, ce asta? Okay. După ceva timp, mă duc la rugăciune cu un frate, adică cu mai mulți frați. Era grupul, hai să zic, era grupul de rugăciune al bisericii, eram poate 10-15 așa, știi, mereu la rugăciune. Nu e îmbulzeală, dar în fine. Și într-o zi când ne rugăm și apoi am avut un timp unde vorbam de părtășie, aveam un responsabil care era mai mare ca noi și aveam al doilea responsabil care era mai mare ca mine, dar era din generația mea. Era o clasă doar mai mare ca mine la liceu. Și spune așa, într-o zi stăteam așa, zice, cine dintre voi ați văzut? Și începe să-mi descrie exact ce am văzut în ziua respectivă. Și persoană, și ce facea, descrie exact. Am fost șocat. Am zis, stai puțin, nu am vorbit cu nimeni, deja lucrurile respective nu-mi plăcea să vorbesc despre ele, pentru că așa e mai, adică nu prea știam ce ai văzut, ce s-a întâmplat, deci înțelepciune mai bine taci. Deci nu spusesem la nimeni asta. Dar iată un om care îmi descrie exact ce am văzut. Și zice, cine dintre voi l-a văzut? Și eu zic, exact ce ai descris. Într-o zi am văzut, dar... Și apoi mi-a zis, știi cine ai văzut? Și eu zic, nu știu. Zic, cine a fost? Și se uite la mine așa zâmbind, zice, mai caută. Ok. Deci, când trăiești un astfel de lucru, dar sunt la liceu, da? Poți să vii să-mi dai cărți, tone de cărți, să-mi zici că Duhul lui Dumnezeu nu descoperă azi? N-am cum să cred așa ceva, pentru că nici nu văd asta în Scriptură, apoi contrazice lucrurile, știi ce spun apostol, lucrurile care le-am văzut, ce am văzut cu ochii noștri, ce am pipăit, cuvântul adevărului. Deci când cuvântul se face trup și îl experimentezi în viața mea, poți să vii cu tot fel de cărți. Sau cu idei, sau cu... Dar mi este greu. Adică pune-te în locul meu. Pune-te în locul meu. Poți să mai crezi că Dumnezeu nu descoperă când un lucru care nimeni nu știe, cineva vine, îți descrie exact și pune întrebarea, cine dintre voi a văzut? Și asta o să închei cu o ilustrație. Și închei astăzi. Care spune, asta nu e în Biblie, dar mi s-a părut o vorbă înțeleaptă.
care spune așa: oamenii adormiți trăiesc în lumi diferite. Oameni care s-au trezit trăiesc în același lume. Dacă sunt cu tine, suntem 10 într-o încăpere și dormim, fizic vorbind, dormim, fiecare e în lumea lui. Deși, hai să zic, toți suntem la Brașov, într-un apartament, eu poate visez despre Congo, altul visează despre Statele Unite, altul visează că este în Italia. Deși suntem toți la Brașov, dar fiecare visează visul lui. De ce? Pentru că suntem adormiți. Dar dacă la un moment dat din 10, 2 se trezesc, același 2, pentru că s-au trezit, nu mai visează Congo sau Italia, ei văd că sunt la Brașov. De ce fratele respectiv a întrebat asta? Pentru că știa, și asta este șocant, pentru că știa că în dezvoltarea noastră, la un moment dat, știa că vom avea anumite descoperiri și printre aceste descoperiri va fi, de exemplu, exact ce a descris el. Cel puțin pentru noi, când eram la liceu în Congo, ok, să zic așa, ca să nu înceapă, nu știu, tot fel de... cel puțin pentru noi. Zice, uite, pentru așa, băieții așa din Congo, așa, generația asta, cel puțin știa asta. Că la un moment dat, veți întâmpina asta, veți vedea asta. Și am avut binecuvântare să am altfel de martori care, fără să le spun, puteau să-mi zică, ai văzut asta, ai trăit asta, știi ce înseamnă. Lucrul ascunse sunt ale lui Dumnezeu, dar lucrurile descoperite sunt ale noastre. Hai să fim închinători. Hai să fim închinători. Și să lăsăm Dumnezeu să ne deschide uși, să avem acces la secrete care ne ajută să înțelegem ce am primit de la El. Dumnezeu să te binecuvânteze.